I think we can start now. So I would like to say good morning to all our guests. My name is Piotr Krzysztoporski. I think most of you probably knows me already. I'm representing Mindbox. We are hosting today the webinar related to e-invoice topic for Romania. As you probably remember, we had such a webinar already a few weeks ago, but on the first webinar, we focused on the area related to the sales invoices, because of course, all of you will need to send invoices, your sales invoices to Anna. But of course, we also know that there is like a second part of this workflow that because all invoices will be stored in ANAF, then you were also asking about the possibility to download the invoices from ANAF from your suppliers and get them into your ERP system. So we decided to present you a solution, and this is important that we are presenting this solution together with Matricial, with our local partner from Romania. We already cooperate with Matricials for many years. They also have resources who know Scala. However, right now they focus on other softwares, and we decided that we will join our forces and we will try to present you a solution which will solve the topic on downloading the invoice from ANAF and to integrate that into Scala. So for your convenience, actually, the whole webinar will be kept in Romanian language. So, however, I just want to say that I will stay myself until the end of the webinar. So if there will be any questions which will require my attention, then of course at the end I will show up myself and I will, but then maybe kindly ask to put the questions in in English, and we will share the answers. Yes, so some of the answers will be given by my colleagues from Matricia. Some answers will be given by myself. Maybe just in your mind on the bottom, most likely it depends on your screen settings, but on the bottom you should see the icon with a Q&A, and there is a place where we would like kindly ask you to ask the question in the Q&A box, and at the end of the webinar we will just read through the questions and we will be answering them. So that's it for the short introduction, and I will pass right now the stage to Diana from Matricia. So Diana, please start your show. Thank you very much, Piotr, for the introduction. I'm happy to be here alongside my colleagues, and I will do a brief introduction for them. Daniel Spulberanu, he's our pre-sales consultant, Valentin Ciocianu and Ștefan Șulea, senior consultants in Matricia. All of them with good experience in the ERP area. As Piotr said, we are currently focusing on other type of solutions, but still retain on the ERP side of our business. So we speak the same language. So I will switch to Romanian now and kick off the presentation. Bun. Trecem la română. Ok, înainte de a începe, am considerat important să punctăm contextul legislativ care a generat această necesitate pentru care ne aflăm astăzi aici, deși sunt convinsă că fiecare dintre dumneavoastră îl cunoașteți. Doar ca să ne asigurăm, avem această facturare electronică obligatorie pentru toată lumea de la 1 ianuarie, avem această perioadă de grație până la 31 martie, după care trebuie să ne aliniem și să începem să folosim cu toții ROE factura de la ANAF. Sperăm să și funcționeze cum trebuie. Aici avem un pic de emoții. Noi vom fi gata, dar sperăm să fie și ei.
În orice situație trebuie să fim pregătiți pentru noul scenariu de lucru. Acum, acesta vine cu niște constrângeri, dar zic eu de asemenea cu niște oportunități, în sensul în care este un context favorabil realinierii unor fluxuri și chiar optimizării unora, astfel încât să, la finalul acestui exercițiu, să avem de câștigat nu doar statul român, ci și noi fiecare dintre noi ca organizație. Okay? Nu voi insista deloc pe zona de facturi de vânzare, așa cum a spus Piotr, s-a mai vorbit despre această zonă în webinarul anterior. Am considerat însă important să punctez faptul că, pentru cei care poate nu au participat data trecută, să punctez faptul că există și această componentă a soluției pe care deja o avem implementată în integrare cu Scala și cu ANAF în multe locuri, în multe companii. Deci, rețineți și această componenta soluției în completarea celei despre care vom vorbi astăzi, și anume fluxul de facturi de achiziție. Da? Soluția pe care noi o propunem este una completă, end-to-end, de automatizare a procesului de preluare, validare și, procesare, să spunem, în ERP a facturilor care vin de data aceasta încărcate de furnizorii noștri în ROE Factura de la ANAF. Este o soluție care ne va permite să facem, pe de o parte, operațiunile impuse din punct de vedere legal, dar pe de altă parte să aducem și niște optimizări, spuneam, pe zona aceasta de procesare, aprobarea facturilor, astfel încât să ne folosim de informația care ne vine din ANAF în cadrul proceselor proprii de business, în așa fel încât să avem un beneficiu din asta. Deci fluxul pornește cu preluarea automată, descărcarea automată a facturilor din ANAF, arhivarea lor într-o arhivă DMS, Document Management System, este o soluție simplă care rezolvă această necesitate. Evident, afișarea facturilor într-un format PDF. În arhivă vom avea și XML-ul, dar vom avea și această imagine PDF a facturii într-un mod standardizat, astfel încât contabilitatea și cei din business să poată vedea efectiv factura și să poată face operațiunile asociate acestea. Există multiple opțiuni pe care le vom vedea pe parcurs. Dincolo de această simplă preluare a facturilor din ANAF, arhivare în DMS și transmitere în iScala ERP prin intermediul iScala Connect, există multiple opțiuni de lucru. Avem posibilitatea de a avea un flux de aprobare pentru aceste facturi. Odată ce au intrat în DMS, automat pot declanșa un flux de aprobare la plată. Pe acest flux putem de asemenea să adăugăm opțiuni de postare contabilă, gel posting, putem asocia centre de cost pe care le citim automat din Scala, putem asocia opțiuni TVA, putem asocia chiar conturi la nivel de factură global sau linie de factură. Nu voi intra în foarte multe detalii aici, pentru că urmează să prezinte Daniel în continuare demo-ul soluției. Și o opțiune, să spunem, mai avansată, una care este project-based. O vom gândi așadar dacă există această necesitate la nivelul fiecărui tip de proces, este acest QA matching, care pune probleme în multe situații, matchuirea facturii cu comanda și cu NIR-ul, astfel încât informația care ajunge în ERP să fie deja procesată, să fie deja verificată, întrucât corecțiile și, în general, operarea în ERP este mai complexă decât operarea în tipul acesta de aplicație. Veți vedea în continuare în demo-ul lui Daniel cum arată. În legătură cu prima opțiune, aceasta de preluare automată a facturilor din
ROE factura de la ANAF și transmiterea mai departe pe flux către arhiva DMS, aș puncta doar faptul că, dincolo de arhivarea facturilor și afișarea lor în format PDF, avem aici opțiuni de organizare a acestor facturi în niște, haideți să le spunem, foldere virtuale. Sistemul face singur acest lucru pe baza indexilor pe care extrage din XML. Deci avem opțiunea de organizare a arhivei de facturi, avem opțiunea de căutare atât în metadate, acești index, proprietăți extrași din XML, dar și în textul facturii. Mai mult decât atât, putem adăuga tot aici, dacă dorim acest lucru, și alte documente pe care dorim să le stocăm la nivel de furnizor și care sunt, să spunem, asociate facturii, cum ar fi PO-uri, comandă, contracte, acte adiționale, oferte, tot ce dorim să păstrăm într-o arhivă unitară astfel organizată. Există de asemenea raportări în legătură cu modul în care extragerea de date s-a realizat, okay? Astfel încât să putem să validăm ce este în ANAF, ce este în ERP. Va fi o perioadă de tranzit în care vor mai veni facturi și pe alte canale și până când aceste alte canale vor dispărea complet, de la 1 iulie probabil, avem nevoie să putem valida cele două sisteme. De asemenea, există o consolă de administrare pe care Daniel o să vă dea un preview la nivelul aplicației în care putem să vedem exact care este statusul proceselor care se întâmplă în spate, da? Destinat administratorului de sistem. Dacă nu mai sunt alte procesări, mergem direct cu factura în ERP, de asemenea în mod automat, prin intermediul acestei componente Scala, care se cheamă Scala Connect, și fluxul se încheie aici. Există însă această opțiune de lansare automată a unui flux de aprobare a acestor facturi de achiziții, imediat ce ele sunt înregistrate în arhiva DMS. Lucru care cred prezintă multiple beneficii, în sensul în care dacă tot avem acest input digital în proces, ar fi bine să transformăm în mod digital întregul proces și în loc să plimbăm factura eu știu, pe mail, să o trimitem frumos într-un sistem în care avem și trasabilitate, în care putem să urmărim, vedem în orice moment ce se întâmplă, cine a aprobat, de ce, comentarii și așa mai departe. Deci rezolvăm și zona de compliance. Ok? Iarăși voi trece mai departe pentru a lăsa pe Daniel să vă prezinte în aplicație mai multe detalii. Există și un al treilea modul. Spuneam, acestea sunt opționale, dincolo de zona de arhivare, da? Deci conectorul ANAF și zona de arhivare DMS. Celelalte module sunt opționale, se pot adăuga acum sau mai târziu sau deloc. Noi sperăm să vă convingem că are foarte mult sens să le aveți în vedere. Spuneam, fie pe fluxul de aprobare a facturilor la plată, fie chiar înainte de a trimite factura pe acest flux, există posibilitatea de a face alocarea de dimensiuni contabile, terminologia Scala, la nivel de factură. Și chiar linie de factură. Da? Această alocare de centre de cost se poate face chiar de utilizatorii din business în funcție de fluxul pe care îl stabilim sau de contabilitate. Evident, zona de contare se va face obligatoriu de contabilitate, asignarea opțiuni de TVA și așa mai departe. Da? Deci, în cadrul aceluiași flux avem și posibilitatea de a citi aceste dimensiuni contabile din Scala, automat, și de a le afișa aici într-o interfață simplă, unitară, în care putem să dăm acces și celor din business, dar și contabilității pentru acest GL posting. Partea finală este, iarăși, o chestiune pe care o rezolvăm, o adresăm project-based, este acest matching factură-comandă-NIR, care probabil că devine de asemenea foarte important de făcut într-un mod consistent, astfel încât să nu ajungem în ERP cu facturi care nu sunt conforme din acest punct de vedere și să corectăm aceste discrepanțe anterior postării. Okay? De asemenea, acest lucru se poate face în interiorul aplicației e-factura.
și urmând ca, mă rog, finalul acestui flux să fie ajustat în funcție de procesul standard din companie. Ce facem cu discrepanțele, cum le tratăm. Okay? Acest proces specific poate fi implementat aici. Nu există o standardizare pentru că fiecare companie lucrează diferit pe zona aceasta. Ok. Mergând mai departe și, mă rog, finalizând eu partea de intro pe partea de soluție, înainte de a da cuvântul lui Daniel, am considerat că e important să vă spun un pic cum este structurată aplicația din punct de vedere licențiere. Desigur că dacă există interes, Piotr și echipa Mindbox sunt pregătiți să vă răspundă dacă există o solicitare de ofertă concret, o veți adresa către ei pe canalele pe care le aveți deja deschise. De asemenea, și noi suntem aici pentru a vă răspunde oricăror întrebări care țin de zona noastră. Revenind un pic la acest slide, care este cam aglomerat, o să vă spun doar atât. Avem, practic, două zone importante ale unui astfel de proiect. În primul rând este zona de implementare a integrării ROE factura NAV și Scala, având în centru această arhivă DMS. Okay? Zona aceasta se licențiază pe bază de subscripție. Okay? Este o subscripție anuală. Există o licență a acestui motor DMS pe care o oferim în contextul acestei aplicații doar pentru arhivă sau, dacă mergem mai departe, către modulul 2, 3, pentru zona de workflow. Acestea sunt niște add-on-uri. Deci există conectorul la NAV, există layerul de arhivă DMS, layerul de workflow add-on și, de asemenea, pentru alte procese mai complexe, există opțiunea de a adăuga Forms Designer și zona de conexiune pe partea de Scala, da? La capătul fluxului. Iar din punct de vedere a Scala Integration, este de asemenea vorba despre o licență a unei componente care se cheamă iScala Service Connect. Îi voi lăsa pe cei de la Mindbox să ofere mai multe detalii aici, dar de asemenea licențierea se face per aplicație. Ok? De data aceasta este licențiere one time versus subscripție, cum este în zona de e-factura ANAF. Am inclus noi aici o estimare de efort, doar așa ca să vă faceți o idee despre ce ar însemna. Evident că lucrurile pot să difere un pic, plus minus, în funcție de specificul fiecarei companii. Este important de spus că sistemul este gata. Practic, se poate implementa sau, mă rog, starta implementarea foarte curând. Nu este o aplicație desenată, este o aplicație fully developed și deja implementată în multe locuri. Ca atare, suntem aici, suntem pregătiți să vă susținem în acest efort. Este un efort pentru toată lumea în perioada care urmează și mai mult decât bucuros să răspundem întrebărilor dumneavoastră. Piotr, you wanted to add something about how we work together, or would you all like me to continue? Well, actually, I put that slide myself, so just want to be sure that it's clear for the customers that here we will have two companies, two parties who will be delivering the solution. So please expect that when you will be asking us for preparing the offer, there will be part related to Patricia, and the contract will be signed between you as a customer and Patricia, related to the DMS part and ANAF integration. And then there is like a separate part which is related to our work, which it's simply for implementing iScala integration, and that's our responsibility. I mean, Mindbox. So I think that's the most important, yeah, for the customers, yeah, that they will be two different contracts or two different orders, yeah, to deliver it.
Okay. If there is nothing else to add from your side, Piotr, I would stop here. Deci mă voi opri aici și îl voi lăsa să continue pe colegul meu Daniel cu prezentarea efectivă a produsului. Nu uitați să vă notați întrebările în secțiunea de întrebări și răspunsuri, le vom vedea acolo. Vom avea și sesiunea live imediat după de. Mulțumesc! Mulțumesc, Diana. În primul rând, bună ziua și mulțumim pentru participare. Ne bucurăm că vă vedem în număr atât de mare, că există interes pentru acest subiect. Am să dau share ecranului, aș vrea să intrăm în demo-ul efectiv. Și Diana, cred că am să te rog pe tine să-mi confirm că se vede ecranul. Diana, mă auzi? Da, te aud, scuza, mai eram pe mute. Nu văd încă Doar ecranul. voiam o... Nu mai auzi. Acum ar trebui. Se vede acum, Daniel. Perfect, mulțumesc. Bun. Ceea ce vedeți acum pe ecran este practic bucata de mijloc pe care ați văzut-o mai devreme în prezentarea făcută de Diana, adică bucata de Document Management System. Da? Sunt trei componente mari, să spunem. Cea de integrare cu ANAF, această componentă de Document Management System, unde documentele, facturile în speță ajung și parcurg, veți vedea un flux de aprobare și mai există bucata de integrare cu Scala. Da? Repet, ceea ce vedeți acum pe ecran este sistemul de document management. Înainte de a vă prezenta ceea ce vedeți acum pe ecran, deși sunt convins că cu toții știți, ați văzut deja cum arată aceste facturi din portalul ANAF, am să afișez totuși un astfel de fișier. Da? Aceasta este forma XML a facturilor ce sunt preluate din portalul ANAF. Da? Este scrisă, să spunem așa, într-un limbaj pe care, mă rog, sistemele software îl înțeleg și știu să-l interpreteze. Evident că noi nu ne dorim să avem în cadrul sistemului această formă, da, pentru a vizualiza facturile și pentru a le trimite pe flux și o să vedeți imediat că ele sunt convertite și în format PDF, astfel încât să poată fi parcurse, înțelese de către persoanele care sunt interesate de aceste documente. Referitor la felul în care ele ajung în această componentă de Document Management System, vă spuneam că există o integrare cu portalul ANAF. Există o aplicație web pe care noi am dezvoltat-o și am să vă arăt aici doar o captură de ecran. Nu ar avea sens să intrăm în mai multe detalii pentru că este o zonă destul de tehnică și am zis că o captură de ecran este mai mult decât suficientă. Este o aplicație web care stă la mijloc, să spunem, da, între portalul ANAF și componenta aceasta de Document Management System. Și vă ajută să monitorizați, acesta ar fi, să zicem, principalul scop al acestei aplicații, să monitorizați acest transfer de facturi dintre portalul ANAF și sistemul de Document Management System. Acest portal al celor de la ANAF, în momentul de față, nu oferă acest gen de funcționalități. Da? Nu puteți să vedeți ce anume ați preluat din ANAF, da? Un status al lor practic, și nici să le vizualizați acolo, dar practic nu vă oferă nimic mai mult acel portal decât posibilitatea să introduceți, să zicem, manual o factură și să descărcați acest fișier XML. Această interfață va fi disponibilă în special pentru administratori să vadă statusul facturilor preluate din ANAF. Da? Vor putea să vadă tot timpul, da, statusul tuturor facturilor și să le filtreze, să spunem, pe cele care au avut o eroare în preluare. Da? Cum avem, de exemplu, aici, în această captură de ecran, o linie unde o factură nu a fost preluată din cauza, să zicem, formatului incorect al XML-ului.
Și evident că veți avea, o să discutăm puțin și despre acest lucru, și un raport în acest sistem de document management system în care veți putea vedea tot timpul um, trei coloane, să spunem, da? Foarte simpli spus. Ce facturi există în portalul ANAF, ce factură a ajuns în Document Management System, ce factură a ajuns în sistemul ERP. Da? Și în acest fel veți putea vedea tot timpul dacă există diferențe undeva. Da? Trebuie tot timpul să vă asigurați că toți furnizorii care v-au emis facturi și le-au pus în portalul ANAF ajung în final, da? Că, repet, componenta pe care a spus-o mai devreme este la mijloc, că în final în ERP ajung toate aceste facturi. Ok. Ar fi destul de complicat să simulăm acum și e o zonă destul de tehnică modul în care se preia o factură din portalul celor de la ANAF. O să simulăm acest lucru imediat în cadrul sistemului. Da? Vom vedea cum ajunge o factură, dar nu o să intrăm în pași în care chiar emitem o factură și completăm informațiile. Ar fi destul de complicat de făcut și ar dura destul de mult. Ok. Cred că Diana a menționat deja, în cadrul acestui document management system există două abordări posibile pe care le putem avea în proiectul e-facturi. Și de aceea vedeți două foldere, două structuri de foldere cu două denumiri diferite, da? E-factură arhivă și e-factură flux. O să începem cu cel simplu, cu e-factură arhivă. În acest scenariu, facturile se preiau din portalul ANAF și sunt stocate direct în acest document management system, fără a exista un flux de aprobare după stocarea lor. Da? Deci nu este decât o stocare și evident că aveți și funcționalități specifice unui sistem de document management system. Puteți să căutați după anumite metadate în conținutul text al documentelor. Și haideți să ne uităm puțin în această zonă prin care vom trece destul de rapid și vom trece la cealaltă cu fluxul, care o să dureze puțin mai mult, fiind un proces un pic mai complex. Ok. Deci, mergând pe scenariul în care doar se preiau facturile din portalul e-factură și sunt stocate în sistemul Document Management System, putem crea o astfel de structură arborescentă de foldere, plecând evident de la metadatele conținute în acel fișier XML. Da? Și ce vedem aici? Imediat sub folderul principal vedem o structurare pe primul nivel cu denumirea furnizorului. Pe următorul nivel, data când facturile respective au fost preluate din portal, deci nu este data facturii, ci data când au fost preluate facturile din portal. Și dacă dau un click pe acest folder, vedem că în interior sunt două facturi. Ce este foarte important de menționat și o să mai punctez acest lucru, această structură arborescentă nu este ceva bătut în cuie în cadrul platformei. Dacă veți dori să așezați într-o altă structură arborescentă facturile, putem face cu ușurință acest lucru. Noi ne uităm acum la un mediu de demo, unde practic prezentăm un exemplu. Da? Nu este neapărat varianta finală. Bun. Evident că avem posibilitatea să vizualizăm facturile direct în sistem. Numai puțin că încerc eu să cap de această bară, scuzați, de la Zoom. Ok. Factura pe care am deschis-o mai devreme este aceasta. Vedem formatul PDF. Evident, ne uităm la o factură de test. Iarăși, nu este neapărat forma finală în care factura va arăta. Da? Și vedeți că în dreapta, în această secțiune de detalii, vedem că există 3 versiuni ale acestui document. Da? Prima versiune este formatul XML, cea de-a doua este formatul PDF. Aici mai există încă o versiune pentru că ne uităm la un mediu de demo, am făcut câteva modificări la această factură, am salvat și s-a creat și o a treia versiune. Dar vreau doar să subliniez faptul că întotdeauna în cadrul acestei platforme se vor stoca atât acel fișier XML cât și varianta PDF. Ok.
Foarte important, există această secțiune de fields, da? Sunt metadatele, atributele facturii pe care evident nu trebuie cineva să intre să le completeze de mână, ele sunt preluate automat din acel fișier XML care este preluat din portalul celor de la ANI. Și avem iarăși un exemplu, da? Putem adăuga metadate, putem elimina dacă este nevoie. Da? Aici vedem denumire furnizor, cui, număr, dată, subtotal, cotă TVA și total. Da? Este un exemplu simplu. Evident că putem merge în acel fișier XML și să le preluăm pe toate dacă se dorește acest lucru, inclusiv până la nivel de linie de factură, dacă ar avea, să zicem, sens pentru cineva să mergem până la acest nivel de detaliu. Ok. Evident că putem realiza și căutări, da, în această arhivă și cel mai probabil, cel mai utilizat mod de căutare va fi acest Quick Search pe care platforma îl pune la dispoziție. Îl vedem aici în partea de sus a ecranului, unde, de exemplu, ne-am uitat mai devreme la o factură de hidroelectrică, da? N-am scris bine, scuze. Da, am scris hidroelectrica, am apăsat un Enter și vedeți că sistemul ne returnează atât folderul care conține această denumire, cât și facturile în metadata cărora există cuvântul hidroelectrica. Bun. Mai mult decât atât, se poate căuta și în cuvântul text al documentelor și o să caut, de exemplu, după cuvântul furnizare. Acest cuvânt o să vedeți că nu apare într-o metadata documentelor. Spre exemplu, căutând după cuvântul furnizare, mi-a întors iarăși două rezultate. Da? De ce? Pentru că am selectat prima factură, cea cu numărul 3241. Vedem că ne face și un highlight al zonei din document unde a identificat cuvântul respectiv. Da? Există și un typo aici, acum îl văd. Am scris greșit electricitate, mă rog, mai puțin important. Deci putem căuta inclusiv în conținutul text al documentului. Aceasta ar fi, să zicem așa, pe fast forward, fluxul simplu, da? În care doar preluăm facturile și le parcăm în această platformă. Evident că fiind un sistem de document management system în spate, sunt multe lucruri pe care le putem discuta, poate face obiectul unui alt demo, unui alt workshop, dacă există interes în această zonă. Ok, acum vreau să trecem rapid la celălalt flux, sau mă rog, la celălalt folder, mai corect spus, unde o să vedeți că parcurgem un flux de aprobare. Dacă în momentul de față majoritatea companiilor, în momentul în care o factură în format hârtie ajunge în cadrul companiei, chiar și electronic, da? Au un flux intern, da? Pentru a lua bunul de plată cel mai adesea. Am încercat să replicăm acest flux de aprobare în cadrul acestui sistem. Da? Și o să ne uităm rapid la un exemplu, numai puțin. Dar înainte de a intra în flux, vreau să vi-l arăt sub această formă, da, de diagramă în format BPMN, pentru că de fapt asta vom vedea, da, imediat. Și eu să vă explic pașii mari din acest flux, nu intrăm în foarte multe detalii. Deci primul pas este preluarea facturii din portalul ANAF, apoi ajunge într-un pas de registratură la numit noi, unde practic o echipă sau un rol, vedem exact cum îl definim, la ei ajung aceste facturi și au responsabilitatea de a le redirecționa mai departe în cadrul organizației către departamentele destinatare sau chiar persoanele destinatare. Și apoi vedem că ajung într-adevăr într-un pas de aprobare al facturii de către departamentul destinatar, care are două posibilități. Aprobă factura sau o respinge. În situația în care o respinge, da? Cred că știți deja, nu există în momentul de față, în portalul de factură, posibilitatea să anulați o factură, da? Sau furnizorul, mai corect spus, să anuleze o factură.
Ce este configurat în momentul de față în acest sistem de document management system este în momentul în care se refuză sau se respinge o factură, se notifică furnizorul, se poate trimite automat acea notificare, putem controla ce să apară în mesajul de e-mail, bineînțeles, și furnizorul respectiv ce va face este să emită o factură stornă și reemite factura corect. Da? Deci aici, practic, sistemul nu face nimic altceva decât să notifice furnizorul, iar el când va reemite, da, va emite factura stornă și va reemite factura inițială, evident va fi preluat automat din portalul e-factură. În situația în care este aprobat de către departament, dă bunul de plată, să spunem, avem aici o ramificație. Dacă factura este sub 10.000 de lei, se duce în zona de arhivă a platformei, este acolo stocată, o să vedeți imediat cum, și evident datele culese pe flux sunt trimise către ERP, către Scala. Dacă valoarea este peste 10.000 de lei, am mai pus noi ca exemplu un pas de aprobare de către CFO, care și el, la rândul lui, evident, are aceleași opțiuni, să respingă sau să aprobe cu aceeași finalitate pe ambele ramificații. Da? Ok, doar am zis să ne uităm un pic peste această diagramă înainte de a începe, ca să înțelegeți poate mai ușor ceea ce urmează să vă prezint. Înainte de a începe parcurgerea fluxului, ce am să fac eu în spatele scenei, ca să zic așa, este să simulez preluarea unei facturi din ANAF. Durează un minuțel. Okay. Și am să merg în cadrul sistemului în secțiunea Home. De fapt, utilizatorii asta vor vedea în platformă când se vor conecta. Este un landing page, un home page, unde au în principal un overview al task-urilor pe care trebuie să le fac în cadrul platformei. Da? Task-urile asignate către ei, task-urile care au fost închise și așa mai departe. Repet, nu intrăm în foarte multe detalii aici, timpul nu ne va permite. Ce este important este că dacă ne uităm, userul care m-am conectat, este userul meu, a primit o notificare. Da? Putem fie să accesăm task-ul de aici, din zona de notificări, da? Și vedem că task-ul registratură, mă rog, este el numit acum, a fost asignat către tine, acum un minut, deci tocmai ce am trimis eu o factură, sau putem să mergem în secțiunea de New și să vedem toate task-urile pe care le avem. Da? Sunt asignate userului care eu sunt conectat. Și vedem că e o factură sosită astăzi, 14/12, la ora 10:39, acum un minut. Și dacă îl deschid, de așteptare ar fi fost să vedeți o factură în format PDF. Da? De fapt, s-a creat un formular electronic care și el este customizabil. Da? Deci dacă ceva, nu știu, nu vă place în acest formular, vreți să adăugați alte câmpuri, o putem face, unde sunt preluate automat informațiile din factură, da? Denumire furnizor, cui, număr, dată, valori, un status și vedem că este o factură nou introdusă, factura propriu-zisă și vedem este în format PDF cu aceste metadate pe care le-ați văzut mai devreme, automat asociate, da? Și jos de tot o secțiune de comments. Dar ne întoarcem în partea de sus a facturii, unde vedeți că avem o secțiune sau un câmp denumit departament. Aici, practic, eu decid, sunt în pielea celor de la registratură, decid cine este destinatarul al acestei facturi. Da? Și să zicem că este departamentul de procurement, da? Nu are importanță ce selectăm acum în cadrul acestui demo aici. Și avem și secțiunea de comments pe care, dacă dorim, o putem completa. Da? Factură sosită prin portal ANAF de dat bun de plată, să zicem. Da? Și apăsăm butonul Trimite pe flux. Vedem că a dispărut din tascurile mele. Da? Și am să revin în pagina de Home
ca să-și facă un refresh. Da? Nu o să fac un switch de user în cadrul sistemului. Un mediu de demo ar fi poate un pic amețitor să fac acest lucru de fiecare dată. Am să joc eu toate rolurile. Da? Acum sunt în rolul celui din cadrul departamentului și vedeți că a primit și el un task. Iar dacă îl deschid, vedem că el nu mai poate să selecteze, da, departamentul destinatar, a făcut-o cel cu rolul de registrator, să-i spunem, putem să-l numim oricum. Statusul s-a schimbat, este în curs de aprobare. Evident că poate și el să vadă factura. Ce a apărut nou pentru el este această secțiune de mapare, pe centre de cost. Această secțiune în momentul de față are două coloane, da? Un drop-down list de unde poți selecta centrul de cost, care, așa cum a spus și Diana, poate fi populat cu datele din ERP și să se completeze o valoare. Putem să aducem și liniile de factură aici, dacă se dorește, și mapăm centrele de cost la nivel de fiecare linie de factură. Vă spuneam că e doar un exemplu aici, ne uităm la un mediu de demo, putem să aducem modificări în funcție de ceea ce fiecare dintre voi vă doriți. Ok. Și aici o să fac rapid o mapare pe centre de cost, să spunem că procurementul, nu știu, 11.000 de lei din valoarea facturii vom aloca pe centru de cost departamentul de procurement și, nu știu, iau un exemplu aleatoriu, legal. Da? Vedeți că în momentul de față așa este configurat sistemul, nu îmi dă voie să merg mai departe decât dacă aloc pe centre de cost întreaga valoare a facturii și diferența de 1090 pe care mi afișează sistemul o voi aloca pe această linie, sunt în punctul în care pot merge mai departe. Da? Și să zicem bun de plată. Evident că eu acum fac la nivelul departamentului aceasta mă apare pe centre de cost. Dacă vrem ca un alt rol să facă acest lucru, iarăși o chestie pe care o putem schimba. Ok, eu acum am să merg pe un flux pe scenariul fericit, da, în care toată lumea este de acord, aprobă document, da? Factura. Am scris în secțiunea comments bun de plată și apăs butonul aprobă. Vă aduceți aminte că mai devreme ne-am uitat în diagrama de flux și exista acolo o ramificație. Dacă valoarea facturii este mai mare de 10.000 de lei, ajunge și la CFO. Noi avem o factură cu o valoare mai mare, da? 12.090, dacă mi-aduc bine aminte, motiv pentru care acum iarăși am făcut switch de rol, sunt în rolul CFO-ului, vedem că are și el o notificare, dacă a primit o factură la aprobare. Din rolul CFO-ului aș vrea să vă mai arăt două lucruri, numai puțin, ca să înțelegeți care ar mai fi o secundă, variantele de aprobare. O secundă. Pe măsură ce noi ne-am jucat acum în sistem, am primit și o serie de notificări. Da? Și o să vă arăt imediat un exemplu. De mă rog, nu arată tocmai bine în Outlook-ul meu. Da, evident că totul este dublat și de astfel de notificări. Ignorați felul în care arată textul, da, e o problemă de formatare și atât. Da, deci putem controla ce să apară în subject, ce să apară în body-ul e-mailului și vedeți că sunt date din factura noastră. S-ar putea să fie totuși o notificare mai veche, mă rog, e mai puțin important, doar voiam să vă arăt și această zonă de notificări. Și lucrul cel mai important, dacă un anumit rol nu dorește să intre în această platformă de document management, are un shortcut, un link direct în body-ul e-mailului. Da? Dacă dă un click pe el, poate să vadă direct formularul electronic al facturii cu istoricul ei, să zicem, da, suntem în pielea CFO-ului și se uită puțin pe istoric ce s-a întâmplat până a ajuns la el factură. Da? Și vedem
toți actorii implicați până în acel moment, ce acțiuni au făcut și ce comentarii au lăsat la nivelul facturii. Bineînțeles, am avea, dacă nu ne-am uitat la o factură deja aprobată, cred, s-ar putea, repet, să fie deschis o notificare greșită și butoanele să aprobe sau să respingă. Ce vreau să vă mai arăt este și zona de mobile application și o să simulăm aprobarea acestei facturi de către CFO din aplicația mobilă. Numai puțin. Ok. Imediat că trebuie să fac un mirroring cu laptopul meu, de aceea a durat puțin. Ceea ce vedeți acum pe ecran este telefonul meu, da? Unde m-am conectat în aplicația Laserfish și practic vedem în principiu cam aceleași secțiuni pe care le-ați văzut și în varianta web. Da? Zona de My Tasks, unde le putem vedea pe cele deschise, cele asignate mie acum, cele draft, doar salvate, unsigned, mă rog, și completed, nu intrăm în detalii. Primul pe care îl vedem în listă, în secțiunea de Today, este practic factura care a fost trimisă mai devreme către mine. Din păcate s-ar putea să am eu o mică problemă tehnică. Ok. Da, din păcate nu îmi dă voie să accesez acest task. Probabil este o problemă pe mediul de demo. O să mergem cu aprobarea mai departe din varianta web. Doar voiam să vă arăt că există și această variantă. Da? Există o aplicație mobilă nativă care se poate instala pe device-urile mobile, atât Android cât și iOS, ce poate fi folosită da, de către, nu știu, utilizatorii care preferă acest mod de lucru. Ok, am revenit la varianta web a aplicației în rolul CFO-ului, da? Și mă rog, ne-am uitat și mai devreme pe formular. Ce poate el să facă este, așa cum ați văzut mai devreme pe diagramă, aprobarea sau respingerea acestei facturi. Da? Și să zicem cu aprobă. Ok, am aprobat-o și cu rolul CFO-ului și fluxul nostru în acest punct ar fi trebuit să se închidă. Da? Ați văzut în diagramă că nu ar mai exista niciun pas după rolul de CFO. Și ce putem face să ne asigurăm că acest lucru s-a întâmplat? Mergem în secțiunea de repository, unde ne-am uitat mai devreme. Și dacă merg în celălalt folder la care nu ne-am uitat până acum, cel de e-factură flux, vedem un folder nou creat, Dante Internațional. Acesta este furnizorul, da? Data de astăzi, pentru că este o factură care a fost preluată astăzi. Vedeți că și orele și data la care au fost create sunt cele de acum. Și un folder aprobate. Da? Dacă am avea astăzi o factură pentru același furnizor respinsă, am avea și un folder de respinse și factura s-ar duce în folderul respectiv. Iar în acest folder avem două documente. Primul, dacă îl selectez, este factura care a fost preluată din portalul ANAF și vedeți că are două versiuni, cele pe care le-am menționat, deja le știm, XML plus PDF. Cu PDF-ul am lucrat noi mai devreme pe Flux. Și celălalt fișier este formularul electronic pe care noi mai devreme l-am parcurs pe Flux. Deci este și acesta salvat în cadrul sistemului, doar pentru a avea un istoric, să zicem, cu tot ce s-a întâmplat în fluxul de aprobare al acestei facturi. Ok, cam acesta ar fi fluxul în linii mari. Repet că
când fluxul se închide, pe lângă faptul că aceste documente sunt stocate, sunt parcate în această structură arborescentă de foldere, prin integrarea cu ERP-ul, cu iScala, se vor trimite și informațiile din factură, da? în ERP. Ce vreau să vă mai arăt și cu acest lucru voi încheia, este zona de rapoarte. Da? Și dacă merg în secțiunea de reports a sistemului, partea bună, spun eu, este că acest sistem de document management system vine cu niște rapoarte predefinite, cum ar fi acesta de performanță. Vom deschide doar un exemplu, nu o să intrăm în mai multe rapoarte, că timpul nu ne permite. Ce putem vedea aici este un raport de performanță al acestui flux. Ce vedem în aceste două dashboard-uri este timpul mediu de aprobare al unei facturi din momentul în care intră în sistem. Da? Și evident că putem să ne ducem să filtrăm și perioada, dar din păcate eu pe acest mediu de demo nu am foarte multe facturi, deci nu am nimic mai devreme de luna curentă, de decembrie, motiv pentru care nu vedem nimic în aceste diagrame. Mai există și o secțiune tot legată de rapoarte, voi încheia cu acest lucru, dar cred eu că este important, zona de Custom Reports, unde poate oricine cu drepturile necesare, bineînțeles, n-am vorbit despre acest lucru, dar se poate defini destul de granular în această platformă. Putem să definim rapoarte din procesul pe care îl derulăm în cadrul sistemului. Da? Și este un lucru care se face extrem de simplu. Avem practic toate informațiile culese din flux și le putem cu drag and drop pune, nu aici, scuze, da, departament, da, vedeți, seamănă, să zicem, destul de mult cu Excel-ul, da? Evident că putem și să facem și pivot table-uri, absolut orice putem să construim în această zonă, fără a scrie linii de cod, este o simplă configurare. Ok. Eu zic că am parcurs tot ceea ce mi-am propus în cadrul acestei prezentări. Cum o să ne uităm puțin și în zona de Q&A. Să vedem dacă sunt întrebări. Oricum, dacă vor rămâne întrebări la care nu avem timp să răspundem, vom reveni cu răspuns în scris după această sesiune către voi. Ok, o să opresc share-ul. Ok, o primă întrebare, care este timpul mediu de implementare al softului? Și primul fază mă interesează doar partea de preluare. Ok, timpul de implementare pentru ceea ce vedeți aici este unul destul de scurt, pentru că vorbim de un sistem care este web-based, oferit în regim software as a service, da? Deci nu vorbim de, știu eu, instalări complexe, totul se întâmplă în cloud. Cred că mai era Daniel, intervin și eu, mai era o a doua parte a acestei întrebări, dacă se poate face doar partea de preluare a facturilor din SPV și transmiterea lor pe e-mail. Da, se poate face acest lucru, însă credem cu tărie că nu aduce realmente valoare. Sigur, se pot descărca într-un file share local și de acolo automatizat sau neautomatizat transmită pe mail, dar se pierde toată zona asta de mă rog, lucru pe facturi și beneficiile în a avea un astfel de flux integrat până la coadă și trimise ele automat în iScala. Deci aici cred că ar trebui
discutat mai mult. Altfel, da, soluția, așa cum a spus Daniel, e preconfigurată, conectorul funcțional se poate deploya relativ repede. I think we should switch to English. Piotr is also here, so we'll do that. Okay. There was another question regarding Yeah. availability for Epicor. Yes, so actually here the situation is that we focus first on iScala customers, but if we will see that we have Epicor customers willing also to go into this solution, then we could plan to start work on the integration in Q1 of 2024, and most likely we could finish the integration in Q2 2024. Maybe I think that it's also worth to mention that those two things could be done in parallel. Yes, so we can start implementing the document management system, because that's also takes some time. So you could already start working on this implementation. You could already start downloading the documents from ANAF to document management system. And in the meantime, we will be finalizing the work on the integration for Epicor ERP product. Exactly. So I hope that answered the questions. There is another question regarding the registration of the webinar. Not sure if I understand the question. The recording of the webinar. Yes, I know that is recorded. Okay. So maybe I can answer. Mhm. Yes, we do record the webinar, and the video recording will be available, I think, till the end of this day. I will share the link to YouTube where I will post the recording with all the registered participants. So not only to those who did take part in the webinar, but also to those who missed the webinar but did register. Okay. Okay, thank you, Bartosz. There was another question regarding approval on more levels, more than one person, CFO, purchasing manager, etc. Obviously, the answer is yes. There can be a very complex approval process there if we need that. So definitely the approval can be done on more than one level. And there was another question, if the technology is only cloud based or it can be installed on premise. Both are available. We recommend cloud because it's easier, but faster. But yes, the application can be installed on premise. Regarding the frequency of downloading the invoices from ANAF portal, yes, this can be configured. You can configure with which frequency the invoices will be downloaded from the ANAF portal. You can set it to, I don't know, 1 hour, 24 hours, 5 minutes. It doesn't matter. Okay, you can change the frequency anytime you want. Another question from Daniel Lecu. I don't know if I understand the question. I think the question is whether we can archive as well the XML files, if I'm correct. And the answer is yes. Yeah, the XML files are also kept in document management system. And at this moment, if this is the question, yeah, there is no legal legal regulations about how
these XML files should be kept in your environment or maybe in cloud. There is another Alright. question about Yeah. how is the connection to ANAF company SPV, and maybe you can explain, Daniel, how the connection is done via the console that you showed in the beginning. Yes, in the web application that we developed, there is a tab where a section of the application where you can configure the API connection with ANAF portal. Also, in that section, you can store the token that is generated using the electronic qualified signature that the company used to make the enrollment in the ANAF portal. So the connection with ANAF is made only by configuration. No coding is required here. It's pretty simple. If somebody, I don't know, wants more technical details about the connection with ANAF, we can send this type of information. Yeah, the important thing is that the authentication to SPV is done in the administration console, what Daniel showed in the beginning of the presentation, by the system administrator having the token in the machine only once. So you don't need to re-authenticate after 1 month, after 2 months, after 3 months. It's done once, and it stays. Okay, I think we answered all the questions. Yes, it looks that all questions were answered. So, Daniel, thank you for this presentation. Diana, thank you as well. Welcome. It was Thank you. nice to host you. It was also very nice to host all our customers. As we already stated, the recording will be prepared, and all people who got our invitation and registered to the event, they will receive this recording. Well, about the next steps, yeah, because I assume that you might be interested into the offers and so on. So from our side, please contact us. Please contact Mindbox. We will facilitate the communication also with Matricia. So we will be ready also to provide offers for our customers. So thank you all, and have a nice day. Thank you, everybody. Thank you, Piotr. Mulțumim la toți, la revedere, zi bună!